sunt Cristi și am venit la un alt vlog și astăzi o să mai fie un vlog, dar eu sunt Cristi și am zis să fac un vlog, eu sunt care acasă, dar se vede un selfie cu mine. Și mai încolo o să fac un vlog la Ale, credeam că o să iește, o să filmăm poate deodată, ea cu selfie-ul e negru, e cu al meu albastru. Da. Și astăzi am mai făcut un vlog, ați văzut. Nu știu. Uitați-vă cum vor. Da. Și plasma bunicilor. Bunicii mei. Nu știu dacă s-a văzut, dar asta este o plasmă mare, Samsung, da. Și are ochelari 3D. Și dacă se trăită un pic, dar stați un pic, vin imediat. N-am revenit. Da. Da, trebuie să fac o mică pauză. Da. Stați. Hop. Doamne, da, așa să stau. Hop. Așa să stăm aici. Plictis. Tot așa. Și la sus. Pentru că și cred că și plictisiți, sta numai. Și cam atât a fost cu acel video. Eu am fost Cristi și Doom. Și